Dragi prieteni, bine v-am regăsit. A venit și cel mai important moment. Clasamentul cu cele mai interesante 10 albume din anul care tocmai s-a încheiat. Trebuie să precizez, sunt alegerile mele, deci ca să nu fie cu supărare. Am încercat să cuprind cât mai multe teritorii. În acest clasament avem și o formație din România, cu un album foarte interesant, o formație care este în continuă creștere. O să vedem mai încolo despre cine este vorba. Și hai, sigla, să pornească sigla. Dai, let's go! O parte din aceste albume au fost prezentate în prima parte a anului. Este vorba de Aklis, un album foarte violent de black metal. Îmi place vocea. Un alt album interesant vine din Venezuela. Self se numește, este proiectul artistului N. Un post-black metal foarte, foarte interesant. Ascultați-l. Da, asta îl lăsăm deoparte, deocamdată. Paul Bearer, cu un doom foarte, foarte modern. Formația asta este într-o continuă evoluție. Nu știu câți dintre metaliști o să aprecieze acest album. Mie îmi place. Unde am ajuns? Ulcerate. Cutting the Through of God. Aici avem un death metal tehnic, avantgardist. Bateristul Gem este fenomenal. Unul dintre cei mai buni bateriști la ora actuală. Are nevoie de mai multe ascultări acest album. Nu este un album ușor. Caligula's Horse, o trupă foarte interesantă din Brisbane, Australia. Carcher Grey se numește albumul și este unul dintre cele mai bune albume din punctul meu de vedere de prog din ultimii ani. Și acum să trecem la un album foarte, foarte interesant. Uncle Acid. Nelora Blue este un rock progresiv cu digresiuni jazz și elemente psihedelice. Foarte, foarte bun albumul. Să vedem un pic. Să vedem un pic despre ce este vorba. Foarte interesantă cum este împachetat vinilul. De fapt sunt două. Foarte bun album. În sfârșit, în sfârșit. Am scos-o la capăt. Avem și un Black Gaze. Alcest. Una dintre cele mai interesante trupe din circuitul Black Gaze. Și din punctul meu de vedere, ăsta este unul dintre cele mai bune albume. Nu știu câți fan apreciază acest gen de muzică. Probabil un cerc restrâns. Probabil, nu știu. Un alt album foarte interesant. Iotun cu albumul Kinship. Un album foarte, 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 foarte reușit.
Îmi place cum amestecă diferite stiluri, cum ar fi black, epic, death, doom, într-o manieră foarte, foarte coerentă. Să vedem și... Metal Blade. Da, ce scrie? 1982 Los Angeles, unde a luat ființă casa de discuri americană. John Aldara, Jesper Grass, Jens Nikolai Grass, Bjorn Wind Andersen și Eskil Rask. Ce mai avem? Opsa, aici lipsește un album. Lipsește un vinil. Iată. Am găsit și vinilul care s-a ascuns de mine. Nacht Mystium, Blight Privilege. Trupa lui Black Jad prezintă un black metal furios și în același timp modern. Puriștii nu sunt de acord cu asocierea asta de cuvinte, black, modern. Supără pe mulți. Oricum, mie îmi place abordarea asta. Da. Înainte să vă prezint, din punctul meu de vedere, albumul anului, am ajuns și la trupa românească. Este vorba despre Pioneer Era. O trupă foarte interesantă din Timișoara, condusă de Erwin Weber. Albumul se numește Idol Cage. Îmi pare rău, nu am varianta fizică, probabil s-a pierdut undeva pe drum. Stați liniștiți, varianta fizică o să fie prezentă în topul cu cele mai bune albume românești din 2024. Acolo o să vorbim mai pe larg despre acest album, un album foarte interesant. Pioneer Era este într-o continuă creștere. Prezintă un black atmosferic cu elemente post-rock și psihedelie. Îmi place tonul chitarelor, are acel ecou psihedelic, bună bateria, chiar dacă în unele momente nu este reglată cum trebuie, și aici mă refer la blast beat. Albumul este coerent de la început până la sfârșit, asta înseamnă 32 de minute, chiar și atunci când folosesc un instrument tradițional chinezesc. Dacă nu mă înșel, acel instrument se numește guzeng. Nu sunt foarte sigur, dar acolo duce gândurile mele. Și acum am ajuns la albumul anului, așa cum v-am spus în urmă cu 6 luni. Îmi mențin părerea. Albumul anului este Ishan. Este un album omonim. Incredibil cum Vegar cum combină elemente din prog avantgardist cu black metal și cu orchestrații. O nebunie totală. Aș putea să spun că este altceva față de meniul zilnic. Da, am ajuns la final, a fost o chestie improvizată pe repede înainte. Noi ne revedem cât de curând. Vă doresc un an nou fericit. Să aveți grijă de voi.